Unde erau ei până acum? O seară cât o finală, Monica! De unde vii, Moni? Vaslui! Mi-a spus Monica să mă descalț, că urmează un moment... Am făcut-o, uite, cum exact cum ești spus, că urmează un moment imaculat. Cânți la pian? Da. Nu doar că ești și premiată în lume, așa-i? Da. Ai o mulțime de premii. Știi, mă gândeam, apropo de pian, ca să vedeți forța destinului. Zi-mi povestea cu degețelul. Da. La 4 ani eram cu bunica mea la cimitir și... Vreau să mă duc pe partea cealaltă, lângă ea. Era o piatră și m-a sprijinit de ea și mi-a căzut peste deget. Oh. Și mi-a sfărâmat pe tot. Mamă, și i-a sfărâmat degetul. Oh. Și acum e o pianistă de excepție, cu premii, cu tot felul de aplauze în toată lumea asta. Bravo! Ce înseamnă forța destinului? A trecut. Cum te descurci? Ai o arpegiatură sau? A trecut. Prin exerciție. Acum vreau să vă spun altceva. Laura, iartă-mă. Încercarea, ea a venit pe lume încercată, fiind mami, sărut mâna. La 6 luni s-a născut sau la cât? 6 luni jumătate. Wow! Da, e așa frumos. 1,3 kg. Cât avea? 1,3 kg. 1,3 kg. Nici măcar 1,5 kg. Ce v-au spus doctorii atunci când s-a născut? Pragul de 10 zile, dacă trecem cu brio, ea noastră. Dacă trece de 10 zile. Ce ochi are, mă. A trecut de 10 ani. Să-i ascultați talentul în câteva minute. Abia așteptăm. Uimitor, zdrobitor. Iartă-mă, doar atât vreau să te mai întreb. Voi... elitele astea. Da. Și pe mine mă bate gândul cu muzica. De asta. Doamne, sau nu înțeleg râsul lui Pepe. Nu, asta se bucură. Nu te bate gândul, te bate cineva și tu crezi că așa se cântă. Așa se cântă. Dar e foarte simplu, un test simplu. Da, da. Asta e foarte bun. E foarte talentat.